Bună de dimineața de la o ciufulici. Ce faceți, dragilor? Am vrut să beau cafea și să vorbesc cu voi de afară, dar vă jur că este imposibil, este rece, este frig. Am fost amudat florile și gazonul și mi-au înghețat mâinile de nu mai pot. Am degerat, efectiv am degerat. Este dimineață, este duminică dimineață și astăzi am în plan să mă văd în primul rând cu Aniela. După aceea vom mai vedea noi ce mai facem și înainte de asta vedem noi ce mai facem, dar cert este că planul principal pe ziua de astăzi este să-mi beau cafeaua și să mă văd cu Aniela. O să ne vedem undeva pe la 11 și după aceea mai vedem ce facem. S-ar putea să mergem să ne plimbăm, mergem prin oraș, vedem, nu știu exact. N-am reușit să coincidem asupra unui plan pentru că niciuna n-avea o idee bună. Eu sunt foarte ciufulită și o să trebuiesc să rezolv problema asta. Dar până rezolv eu problema asta, voiam să vă zic că de când am venit de la Roma sunt efectiv ca un pui din ăla fără cap, alerg în toate direcțiile, fac ca toate alea, mă bâzâi, am avut o grămadă de chestii de făcut, n-am reușit să fac aproape nimic din ce mi-am propus, am fost foarte agitată, deci sunt, da, împrăștiată cât se poate de bine, dar nu-i problemă că îmi revin eu, astăzi fiind weekend, având și ochii umflați, îi simt umflați, am mâncat sare multă ieri. Așa, astăzi fiind weekend, o să fie un pic mai lejer. Și sperăm că totuși o să se încălzească, pentru că eu am venit de la Roma și nu știu cum să vă spun, dar am întrebat lumea. Zic, băi, e cald? Dacă nu e cald, eu nu vin acasă. Deci eu, la modul cel mai serios, nu aveam de gând să vin acasă, pentru că erau 30 de grade la Roma. Adică nu dau eu 30 de grade pe 10-15 cât aveți acolo. Și toată lumea ce, da, s-a încălzit, e cald, când am plecat ploua. Da, s-a încălzit, e bine, nu știu ce. Am venit. În duminica aia când am ajuns, da, a fost ok. Băi, dar după aia a venit un frig. Deci a venit un frig. De atunci este frig în continuu. Ieri ce a ieșit soarele după masă, dar în rest a fost frig, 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 frig. Oh, ce primăvară urâtă. Foarte urâtă pentru că e rece. În schimb, Udi, nu te urca pe plasă, Dumnezeule, copiile. Este la ora de joacă, maimuță mică. Se urcă pe plasă, își ascute ghearele pe plasă. Anyway, afară totul a explodat, totul este verde, totul este frumos, arată totul minunat, dar e frig. Este foarte frig și îmi place și chiar mă gândesc cu ce Dumnezeu mă îmbrac eu astăzi, pentru că teoretic ar trebui să fie un pic mai cald, o să fie și rece, nu știu. Vedem, îmi beau cafeaua și vedem. Mă voi folosi de trepied, nu știu dacă vedeți ceva, că nu știu cum e pus camera, nu-mi dau seama, o să mă uit eu. O să-mi dau seama, probabil, la editare. Da, cam ăsta-i outfit-ul. Mi-am hrănit copiii, mi-am făcut toate cele pe aici și m-am îmbrăcat. Ăsta-i outfit-ul, blugii de la Levi's, sandalele, habar n-am, de unde le-am. Stați când pierd vocea. Mă întorc la pubertate. Așa. Sandalele, nu mai știu de unde. Sunt niște sandale super ușoare, super comode. Cred că de prin Deichmann le-am luat acum vreo 1000 de ani. Cam așa, bluza de la Ana Sofia și pare mi se că au băgat-o recent pe stoc. Ăsta este cardiganul de pe la New Yorker, acum un an sau doi, cred că anul trecut l-am luat, îl găsiți și anul ăsta, dar cred că pe alte culori, parcă l-am văzut pe alte culori. Ochelarii de soare sunt aceiași de întotdeauna și geanta mea, a da, aceeași, pe care am avut-o și la Roma și care este divină și o iubesc pentru că a fost super practică în ciuda faptului că e mică. I-am scos bareta aia lungă pentru că de regulă v-am zis că nu mai plac alea cu baretele lungi și prefer să o țin în mână, dar este minunată și mi se pare că merge perfect. Și un outfit de plimbare, relaxare, chestii foarte, foarte ok. Bun, hai să merem, zic, să ne punem în mișcare că durează până ajung. Știți cum e? Eu și mișcarea. This is pretty. Așa, trebuie să strâng puțin cureaua mai bine. Aici. Eventual. Ce faci cu astea care nu-ți... cu curelele care-ți rămân așa? E cadre artistice? Nu e nici mâneca foarte largă sau așa. We like it! Hello! Bună dimineața! Nu știu, mai e dimineața, habar n-am. Deci am făcut la chestii pe ziua de astăzi de nu mai pot. Deci nici nu mă mai știu.
când a început ziua. Țihați-ți! Ieri am m-am întâlnit cu Aniela și am povestit. Și am făcut un pic de shopping, o să vă arăt ce mi-am luat un pic mai încolo. După care am venit la mine și am povestit în continuare. După care seara mi-am făcut o baie și am adormit. Deci asta a fost toată activitatea mea pe ziua de ieri și a fost foarte bine. Și nu știu dacă vedeți, dar a explodat totul, este verde, că vă ziceam de ieri că totul a explodat. Și am venit aici în față pentru că vreau să vă arăt ceva. Am făcut o mică descoperire ieri. Alaltăieri, de fapt, alaltăieri când îmi dam trandafirii și vreau să vă arăt și vouă că sunt foarte, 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 foarte fericit. Și descoperirea pe care am făcut-o eu este că trandafirașul meu, ăsta din față pe care nu l-am mai arătat și chiar m-ați tras de urechi că nu vi l-am mai arătat, dar n-am mai avut ce să vă arăt ieri, anul trecut, după ce a terminat cu florile, undeva prin iulie, cred, sau ceva de genul ăsta, n-am mai avut ce să vă arăt, dar să știți că e bine, trăiește, s-a urcat până sus la streașină, este până sus acolo, trebuie să-l mai aranjez un picuț aici, pe partea de sus, aici jos să vedem ce facem, că e, în continuare este golul ăla, dar ăștia trandafirii pe care i-am pus în față și m-ați întrebat de ce s-a întâmplat cu ei, ei bine, sunt foarte fericiți, prin urmare au și bobocei, au început să apară bobocei și sunt mega happy pentru că în toamnă i-am tăiat, deci în toamnă i-am tuns de rămăseseră câteva smicele, cocoșul nostru de toate cele zile, în toate zilele. Rămăseseră câteva smicele și cineva mi-a zis că o să i-am omorât, i-am nenorocit, că nu vor mai înflori, nu vor mai face flori și să vezi ce urâți o să fie. E, uite că nu sunt nici urâți și fac și flori. Și abia aștept să-i văd înfloriți și anul ăsta, pentru că dacă vă aduceți aminte, anul trecut era așa ca o perdea de trandafiri, o perdea de flori și asta îmi doresc să fie. Să vedem dacă găsesc o poză, vă pun pe aici, pe undeva, o poză cu ei, ca să vă aduceți aminte cum erau și cât erau de frumoși, absolut minunați. În partea asta, situația este semi-tragică, în sensul că s-au terminat florile de liliac. Bine, au fost și prăjite. Am constatat că anul ăsta au fost și prăjite din cauza soluției cu care au fost stropiți, pentru că am dat pe ei cu acelea soluții cu care am dat la pomi, ca să îi ferim de afide. Și se pare că au primit cam multă soluție și au fost prăjiți. Dar o să trebuiască în curând, nu acum, nu astăzi, dar în curând să mă apuc să-i tun neapărat. Știu că am promis asta de anul trecut, dar nu se mai poate pentru că au ajuns deja acolo, pe la 3 metri deja înălțime, cam atât au acolo și de e prea sus. Deci trebuie să-i rărim și să îi tundem. Oricum, o perioadă trebuie să-i ținem în loc pentru că vin ăștia, ca să vină ăștia din urmă. Ăștia sunt cei pe care i-am pus anul trecut. Ăla l-am pus anul ăsta pentru că îl tăiasem cu mașina de tuns. S-a lăsat pe partea asta și i-am tăiat cu mașina de tuns. Irișii sunt tot aici, nu i-am scos, deși le promisesem. Cea nu i-am scos cum le-am promis și m-am uitat la o emisiune de grădinărit de la BBC. O să vă povestesc un pic mai încolo. Și cred că totuși o să-i salvez. Cred că emisiunea aia i-a salvat. Ce mi s-a părut interesant este că în englezii îi pun pe apă. Mi se pare foarte interesant. Și cred că pot să găsesc și unii galbeni. Îmi spunea mama că există un loc undeva unde sunt sălbatici și pot să găsesc din aia galbeni. Acum să vedem. Nu știu. Ăștia cred că ar trebui să fie din aia mov. Vecina mea are roz, are unii roz și ca aș putea să fac eu o combinație cu ei, să mă joc cu ei, să fac niște lucruri, dar să vedem. Așa, deci în partea asta cu trandafirii am lămurit-o, suntem bine. Stați că a trebuit să mă mut pentru că nu știu dacă auziți pe fundal, dar a început o cositoare, pentru că e bine să vii la țară pentru liniște. Auzi cositoare electrice, tractoare și cocoși. E minunat. Da, cam, zona de aici cam așa se prezintă. S-a înverzit totul, că vă ziceam că s-a înverzit totul și este totul verde și frumos. A fost uns, acum am udat eu, am pus aspersorul să udă gazonul și trebuie neapărat zilele astea să mă ocup de ăsta pentru că trebuie curățat. Trebuie instant, nu mai am cum să-l las, dar
De când am venit de la Roma, v-am zis că s-am fost numai într-un dute vino și am fost agitată. Aici sunt căpșunei care au fost plin de flori zilele trecute. Trece și un avion, pentru că de ce nu? Și aici am pus niște floare a soarelui din aia decorativă, care ar trebui să crească foarte înaltă și să fie colorată. Și pe lângă ea o să vreau să mai pun alte floricele, astfel încât să le creez un pic de umbră căpșuneilor, dar să le las suficient spațiu încât să se dezvolte, să facă, că dacă vedeți, sunt plin de floricele și de căpșunele. Doamne, deci îi ador. În partea asta, toate bunie și frumoase. Nu prea mai avem nimic decât niște salată pe care am rărit-o, că era foarte multă și am rărit-o, și niște spanac, și pe ăsta l-am rărit. Și o să vină, acolo o să vină roșiile, pentru că astăzi am fost și am cumpărat și roșii. Și acolo, la fel, dezastru, trebuie să fac curățenie, îi bai mare că trebuie să fac curățenie acolo, că s-a umplut de iarbă. Numai că așteptam să-mi iasă, semănasem niște mărar, dacă vedeți voi. Ăsta este mărarul și îl semănasem și așteptam să-mi iasă ca să pot să îl văd bine și să nu-l jumul și pe el în timp ce jumul bălăriile. Și acolo la fel. Și în partea asta este aceeași poveste. Aici avem morcov și spanac în spatele morcovilor, pe care cred că o să-l scot, pentru că nu prea dă bine acolo, nu prea stă el bine. Plus că mi-a ieșit foarte mult din asta, cimbru. Nu știu dacă vă aduceți aminte, că cred că v-am zis într-un vlog că am aruncat așa la plezneală, am aruncat niște cimbru și am zis dacă iese bine, dacă nu iese iară bine. No, a ieșit și am o, trebuie să-l mut de acolo, că trebuie să pun roșiile. Și apropo de roșii, să vă arăt cu ce am venit eu acasă de la vânătoare astăzi, pentru că am fost la vânătoare de plante. Pare rău de zgomotul ăla, dar n-am ce să fac. Dar chestia este că totul e verde. Când am venit la Roma, m-a izbit așa o mare de verde în față, pentru că atunci când am plecat, deși n-am stat mult, da? Dar în 3 zile s-a schimbat totul, în 4 zile s-a schimbat totul absolut fantastic, mai ales că și plouase și s-a înverzit totul, a explodat totul, e verde, este bine, încep să nu se mai vadă lucrurile alea urâte pe acolo, ceea ce mă bucură, deci, da. Ah, și să vă arăt ce am mai făcut. Apropo, în afară de Roma. Ce am mai făcut eu după ce am venit a fost că am repicat cosmosul. Ăsta este cosmosul. Este o floare. O floricică foarte drăguță care face un boschete mare așa. Aici sunt alea, cum le zice, ochiul boului. Astea de aici, din ăsta. Aici sunt daliile mele. Dăliuțele mele, care sunt super, super iubite și super le țin așa, că sunt deosebite. Aici avem niște floare a soarelui din aia decorativă, dar văd că nu prea i-a plăcut că am mutat-o. Mă rog, cum e și aici. Am zis să o mai iau de aici ca să-i mai fac spațiu. Aici avem tot ochiul boului sau dali, nici nu mai știu. Chiar nu mai țin. Cred că dali sunt astea. Astea sunt niște zorele, pentru că dacă n-au ieșit lângă gard, am zis să le pun în ghive să vedem dacă ies aici. Și o să trebuiască să le repic. Alea sunt florile din ghiveciul ăla care n-aveau suficient pământ. Au început să se înstufoșeze și ele. Pătrunjelul meu, varza cheală, cum îmi place mie să-i zic, asta este varza mea cheală. Nu știu de ce am pus tot plicul, pentru că nu o să pun 3 fire din astea, adică, da. Dacă vrea cineva varză cheală, să-mi zică. Așa, aici avem leușteanul care mai așteaptă să crească, încă nu este suficient de mare cât să-l repic. Aici ce avem? Cred că panseluțe. Nu, cred că tot ochiul boului, nu mai țin minte. Vedeți dacă nu le pun etichete sau dacă le scot etichetele prea devreme, de e bine să puneți etichete la astea. Aici avem niște dăliuțe și niște floricele din astea rămase. Aici sunt panseluțele și aici este producția pe care am vânat-o astăzi și trebuie neapărat să o pun. Avem roșii, astea cred că sunt cherry, cred, nu știu, am luat 6 fire de roșii. Atâta, uriaș, da. Asta este țălaina, cine mai ține minte? Povestea cu țălaina. Spuneți-mi dacă mai țineți minte faza cu țălaina. Așa, aici sunt niște ardei care erau. Ăștia sunt grași, ăștia sunt capia și ăștia sunt bulgărești.
adică din aia iuți, care ci că ar trebui să fie iuți, dar nu sunt neapărat iuți. Ok, și astăzi trebuie să ne ocupăm de paturile alea înălțate, să le rezolvăm astfel încât să punem roșiile și toate cele. Și în afară de paturile alea înălțate, mai trebuie să mă ocup de niște chestiuțe, mai trebuie să fac ceva. Trebuie să pregătesc și un clip, că încă suntem în Make-up Mayhem și vroiam să fac și o ciorbă de fasole. Și mi-a mai dat și vecina mea un braț de pătrunjel să-l toc și să-l pun la congelator. Da. Efectiv mi-a dat un braț. Plecat cu un maldăr de pătrunjel. Și mai trebuie să mă ocup și de ăla astăzi. Ah. Deja simt că este, cred că e 11 și deja simt că e prea scurtă ziua pentru câte am de făcut. Dar e bine, e bine, totul e bine că e. Sunt păsărele, e verde și totuși este cald, că până acum v-am zis, a fost atât de frig, de când am venit la Roma a fost atât de frig. Doamne, deci zici că am nimerit în, la Polul Nord, nu știu, venim de la 30 de grade. Vreau să rămân acolo, cred că trebuia să rămân. Era mai bine dacă rămâneam acolo, nu? Ok, hai să vedem ce mai facem și vorbim mai încolo. Haideți că mi-am făcut un duș, că am transpirat. O să vă duc în grădină imediat și o să vă arăt ce am făcut. Ups, sorry, am dat cu piciorul între piept. O să vă duc acolo și o să vă arăt ce am făcut și, da, cred că ați văzut o mare parte, că am cărat niște pământ și am mai făcut niște straturi. O să vă explic când ajung afară. Mi-am făcut un duș și m-am spălat, am părul ud încă. O să arăt ca o lesie în curând, după ce se usucă tot părul, și mi-am făcut un ceai de mentă, pentru că acum am mentă și pot să-mi fac ceai și sunt foarte happy și e foarte, foarte fierbinte, dar foarte gustos. Așa. Și vreau să vă arăt că mi-am luat din Italia, am fost la Kiko și mi-am luat un CC cream din ăsta care este blurring, mă rog, skin... Trainer CC Blur îi zice. Este un are așa o consistență de mus. Nu e CC cream, că nu acoperă chiar deloc. A mie mi se pare că e silicon pur pentru piele. Îmi aduce aminte, după ce am ajuns acasă mi-am dat seama că mi-aduce aminte de ceva ce am eu, cred că mai am, da, aici. Ăsta de la L'Oreal. Este identic aproape. Sunt aproape identice, doar că ăsta are o culoare mult mai deschisă și nu vine pe nuanțe.
A, și acum îmi dau seama că este mai gros și mai dens decât ăsta de la Kiko, dar sunt foarte, foarte similare și sunt pentru blurring și îl aplic în zona asta și pe aici și deocamdată îmi place, îl port de câteva zile, de când am venit din Italia, am început să-l port, cam așa arată, sper că-l vedeți, că nu focalizează pe mine și că-l vedeți. Așa, și mi-am mai luat un ruj pe care l-am pe buze, cred că a mai rămas ceva pe buzele mele. Da. Și cred că este nuanța mea perfectă de, de vară. Că mă uitam să găsesc o nuanță de vară potrivită pentru mine, pentru că mie îmi stă bine cu nuanțele puțin mai recicuțe la rujuri. De-aia îmi place și MAC Meru, pentru că arată bine pe pielea mea, îmi albește dinții, arată super ok, dar vara mi se pare că e prea închis și tot căutam ceva nude, dar care să nu fie foarte portocaliu, pentru că știți că portocaliu îmi scoate nuanțele mele naturale de portocaliu pe care n-aș vrea să le scot, plus că portocaliu îți îngălbenește dinții. Și atunci am dat, căutând pe la Kiko, am dat de nuanța asta, stați că o să o dau, nu, o dau pe mâna asta că acolo e silicon, o să dau pe mână ca să vedeți cam cum se vede și e o nuanță potrivită, nici că să putea mai bine de atâta, sper că se vede de la lumina asta, că nu-mi dau seama. Sper că vedeți ceva. Așa, dacă nu vedeți, asta este, sorry, am încercat. Și cum se numește rujul? Stați că mai am aici. Cum se numește rujul? Rujul. Shiny Lip Stilo. Hydra. Habar n-am. Cam așa. Cam ăsta e ambalajul. Da, și asta a fost tot ce mi-a luat acum în excursie, că nu am stat de cumpărături. Efectiv, nu mi-a ars și nu am stat de cumpărături, dar dacă tot intrasem la Kiko, am zis hai să mai încerc să testez câteva produse. Aveau niște farduri pe care nu le aveau în magazin, aveau doar testerele în magazin și mi-aș fi luat și un quad din ăla de farduri, că era cam ce port eu în fiecare zi, dar nu era, ediția aia încă nu aduseseră și asta era, a fost păcat. Se la vi, ieri, de la Sinsei, mi-am luat cănile astea de măsurare, știți că sunt cănile astea tipic americane, pentru măsurat, că știți că ei au măsurătorile alea cu one cup, two cups, whatever, half a cup și așa mai departe, și câteodată mă mai uit la rețete din astea americane și am zis că n-ar strica să-mi iau astea de măsură, oricum nu aveam, ar trebui să-mi iau și lingurițe. Dar le-am luat pe asta și sunt din oțel. Și sunt foarte, foarte ok. Și mă gândesc să le las așa, legate, împreună, cum au venit, să nu le desfac, că parcă e bine. Da. Și erau și pe auriu la Sinsei, dar alea aurii mi se pare că se fac urâte. Astea măcar sunt culoare naturală de... asta cum îi zice? De... metal. Ah, i-am luat și lupe bărs. M-a pus să iau un din ăsta pentru spumă, pentru lapte, pentru cafea și o cană. Nu știu cum am reușit să plec de acolo fără să-mi cumpăr o cană. Eram foarte tentată să cumpăr vreo 4 la un moment dat, dar m-am tot plimbat pe acolo. La un moment dat s-a aglomerat raionul și a zic ok, gata. Am mai trecut și prin Pepco și mi-am luat niște mărunțișuri, printre care, stați, că aici mi-am luat și un coșuleț din ăsta, care e foarte simpatic și foarte drăguț și m-am gândit că o să fie foarte util pentru grădină. Dacă ați văzut voi pe TikTok că sunt populare clipurile alea în care îți culegi roadele din grădină și mă gândeam să fac și eu și arată foarte bine și e și practic, nu doar pentru clipuri la noi, dar și e și practic, efectiv, și cred că o să arate bine și în poze și da, l-am luat, a fost cât? 27 de lei, deci numai bine. Aha, cu mânărul ăsta din lemn, mi s-a părut că e foarte, foarte simpăticuț. Și am mai luat eu câteva mărunțișuri, dar alea nu are sens să vi le arăt. Și să vă arăt ce mi-a luat Aniela, mi-a adus cadou de ziua mea. Am zis că dacă mai aduce multe cadouri, o bat, jur. Deci, efectiv, îi zic și aici, că se știu că se uită. Dacă mai aduce multe cadouri, o bat. Deci, copilul ăsta trăiește numai pentru cadouri. Așa. Există o decorațiune din asta cu pietrițică, care e foarte drăguță. Așa, care are un mesaj foarte simpatic pe ea și ea a crezut că sunt pisicuțe astea, nu, sunt șoricei. Da, nu-i problemă, că se acceptă și șoricei și pisicuțe se acceptă. Îmi plac și șoricei.
Except încă nu-i aduce udișmi și rău prin casă, îmi plac și șoricei. Așa, simt foarte, foarte drăgălați și arătă foarte bine. Nu vă citesc mesajul, dar e un mesaj simpatic așa, care mi-a plăcut foarte tare. Și mi-am mai luat și o pereche de cercei, pentru că îmi plac cercei la nebunie. Și sunt foarte eleganți ăștia și foarte drăguți, uitați cât de frumoși sunt. O să-i port cu mare, mare drag. Așa sunt mai de seară, așa sunt. Dar o să-i port că sunt foarte, foarte frumoși. Se rămână mult de tot, încă o dată. Dar dacă mai e multe cadouri, te bat. Așa. Și cum vă ziceam, ieri am venit cu ea, am venit acasă, am stat și am povestit. Că noi când ne punem la masă, chiar asta îi ziceam și ieri. Ne-am pus la masă și am început să povestim și ne-am ridicat după 3 ore. Nu știu când au trecut alea 3 ore, n-aș putea să vă spun, habar n-am să vă zic când au trecut 3 ore, dar așa. Și după care ne-am plimbat prin magazine, după care am venit acasă și am mai stat câteva ore de povești. Da, deci combinație letală, noi când ne unim. Astăzi m-am apucat să fac spațiu pentru roșii, dar înainte să fac spațiu pentru roșii trebuie să mut niște bălăriuțe, și anume cimbru mod special, trebuie să-l mut de acolo pentru că nu am cum să pun roșiile peste cimbru. Și continuăm cu epopeea bălăriilor, pentru că am intrat în full season de bălării care trebuie curățate. Uf, da. Am găsit la Waikiki, am găsit o rochie din in, o rochie din aia de tip cămașă. Știți că îmi plac foarte tare rochile de tip cămașă și este o rochie de tip cămașă și da, uitați-vă bine că e verde. Uitați-vă bine că este verde, da. Am o fază, v-am zis că am intrat în faza cu verde și maro și m-a prins și uitați-vă la ea. Este foarte, foarte drăguță, este midi. Și e din in. Îmi place că se găsește din ce în ce mai des in și când am găsit cămașa asta zic, ups, pe asta trebuie să o iau. Poate că acum câțiva ani n-aș fi cumpărat-o pentru că e nuanța asta de verde. Este o nuanță așa de verde salvie, are o nuanță foarte drăguță, nu știu exact cum se vede la voi, dar e o nuanță foarte drăguță și arată foarte, foarte bine. Are și cordon, dar am dat jos pentru că am vrut să o încerc cu, din asta, cum îi zice, cu o curea și arată foarte bine. Ce îmi place cel mai tare la ea, mai mult decât culoarea, îmi place croiala, că genul ăsta de croială găsesc foarte, foarte greu. V-am spus, am început să comand pe site-uri din astea din ce în ce mai obscure, pentru că în magazinele clasice nu prea găsim rochii din astea. Asta este o croială din aia A, stil A. Rochie din aia, A-line, ca să spunem așa. Dacă vă aduceți aminte de clipul meu ăla cu rochile, în care vă povesteam de rochii, știți despre ce vorbeam și asta este rochia aia universală care se potrivește cam aproape tuturor tipologiilor de corp, dacă nu chiar tuturor tipologiilor și găsesc foarte greu mai nou de când cu nebunia asta, cu oversize-ul, cu talia lăsată, cu zăpăceala asta, găsesc foarte, foarte, foarte greu croiala asta și cum am văzut-o, zic, mama asta trebuie să vină cu mine. O să o provez imediat și o să vă arăt cam cum mă gândesc eu să o port, dar este fabuloasă, fenomenală, îmi place de nu se poate și mă bucur tare mult. O aveau și pe alb cu niște dungi verzi. Da, parcă mai mult mi-a plăcut varianta asta, nu știu, mă gândesc că cealaltă se găsește și online și o să vă pun linkul de la cealaltă albă cu dungi verzi, o să vă pun în descriere, care se găsește online. Asta, din păcate, n-am văzut-o online, că vroiam să o trimit cuiva și nu am văzut-o online. Dar îmi place și îmi plac detaliile astea, îmi place cum are asta, mâneca, cu manșetele astea, cu buzunarele, îmi plac detaliile astea și faptul că nu are niște nasturi de aia care să iasă în evidență iarăși, că e o nebunie cu nasturii care arată foarte ieftin cei mai mulți dintre ei. Dar asta poate să fie super elegantă, deci poți să o duci într-o zonă foarte elegantă, să o faci foarte elegantă sau poți să o duci într-o zonă super relaxată și să o faci să fie, nu știu, casual. Foarte, foarte lejer și fiind din in, este minunată că se poate purta vara când e cald, îți ține de nu știu, îți ține așa să nu te încingi în ea, nu te încălzești, nu te supraîncălzești. Da, a fost 120 de lei.
Și cred că este minunată. Dar da, mi se pare că e o nebunie generală, v-am zis, cu hainele și cu oversize-ul și cu tot felul de croieli din astea cretine. Iarăși mă enervează foarte tare pentru că sunt relativ inestetice și sunt puține persoane cărora li se potrivesc rochile alea care sunt cumva pe etaje sau fustele. Dacă găsesc o poză, vă pun pe ecran ca să știți la ce mă refer. Mie mi se par că sunt foarte aiure rochile alea și arată rău pe cele mai multe persoane și mai ales purtate fără tocuri și îți creează foarte multe dezavantaje, pentru că teoretic, dacă ne luăm după teoria clasică a fashion-ului, a modei și a cum trebuie să te îmbraci, spui, păi e o culoare de sus până jos și nu-ți fragmentează silueta, deci poți să porți și dacă ești minionă. Ei, în realitate nu e așa, pentru că schimbul ăla de etaje care se face, cu același material de regulă, doar simplu fapt că este cusătura aia acolo și că materialul se strânge sau își schimbă puțin tiparul, nu. Și apropo de tipare, exact asta vorbeam acum, vorbeam cu Pebbles de nenorocirile care sunt în magazine alea cu printurile alea mici florale. Vai, deci alea sunt oribile, mi se par atât de bătrânicioase în primul rând și mi se par că arată ieftin. Chiar asta mă uitam acum când am fost în magazine, mă uitam că erau materiale groase, structurate, care aveau prestanță și printul ăla, le făcea printul ăla să pară ca și cum sunt niște materiale din alea fine, subțiri, ieftine, nu știu, feriți-vă de printurile alea florale, dacă vreți, mă rog, dacă vreți să aveți un aspect elegant și dacă vă tindeți către chestia asta, dacă nu, nu e nicio problemă, faceți ce vreți, dar printurile alea super îngrămădite și mai ales pe fundal negru, a nebunit lumea cu printuri florale pe fundal negru, arată rău, arată rău și te duce într-o direcție în care nu... și de-aia zic. Chiar mă gândeam, apropo de asta, mă gândeam și pe Băz mi-a confirmat și că chiar așa ar fi, nu știu, spuneți-mi și voi dacă e așa. Eu am senzația că mă uit pe stradă la oameni, am senzația că, la femei, cu precădere la femei, nu vorbim de bărbați, că acolo e alt subiect, la femei cel puțin am senzația că ele intră într-un magazin oarecare, care este adaptat bugetului lor, intră într-un magazin, se uită, văd care sunt primele lucruri care sunt puse pe display acolo și alea le cumpără. Nu se uită dacă li se potrivesc, nu se uită că nu merg culorile între ele, nu se uită că nu pot fi asortate cu nimic, nu se uită că sunt materialele proaste și așa mai departe. Adică nu se uită în direcțiile astea, ci pur și simplu pun pe ele doar pentru că le văd pe manechine și au intrat în magazinul ăla și și-au cumpărat tot ce trebuie și gata. Ceea ce e grav. Nu știu, asta e impresia mea. Și pe Băl îmi spune, zice, da, cei mai mulți oameni așa fac pentru că n-au răbdare și energie să facă cumpărături sau să analizeze sau să se gândească. Nu știu, mi se pare tragică situația și în ce privește bărbații, mai ales cei căsătoriți, sunt îmbrăcați de femei și dacă femeia s-a îmbrăcat prost, e clar că nici cu bărbatul nu avem ce să discutăm. Apropo de asta, vorbeam și cu Pebbles. Că ea n-a constatat treaba asta când a fost în Italia, dar vreau să-mi spuneți voi dacă ați constatat. Mă uitam la italieni, la bărbații italieni, care ei ca figură nu sunt cei mai frumoși. Adică, bă, hai să fim serioși, că italienii cei mai mulți, mai ales ăia originari de acolo, din peninsulă, sunt urți. Și mai ales din zona asta, așa, de nord, știi, sunt așa, până în sud, pe acolo, s-ar putea să fie mai drăgălași, așa, dar bărbații, de felul lor, cel puțin la față, sunt urâți în partea asta. Și, dar, mă uitam la ei că îi distingi foarte ușor de turiști, prin două elemente. Unu, au pantofi impecabili în picioare, deci eu n-am văzut, efectiv, n-am văzut italieni, bărbați, peste 20 de ani, între 20 și 80 de ani, n-am văzut în Adidas. N-am văzut. Ori fi, nu zic că nu există, că na, trebuie să existe, dar cei mai mulți pe care i-am văzut eu erau în pantofi și pantofii impecabili. Deci impecabili. N-am mai văzut pantofi strălucind așa, cred că din anii 90, când încă bărbații aveau chestia asta cu pantofii să fie super lucioși și super curați. Cred că de atunci am mai văzut și eram copil pe vremea aia și observasem treaba asta. Acum nu mai sunt, bărbații nu mai au treabă, mai ales că 90% din ei se îmbracă sport și se îmbracă urât, dar italienii, v-am zis, aveau pantofi
impecabil, îmi venea să mă uit numai la pantofii lor, efectiv, și mi se părea un detaliu atât de sexy pentru un bărbat să aibă pantofi, nu tenești sau adidași, și să fie curați. Deci, nu știu, pentru mine este un detaliu absolut fabulos ăsta. Deși n-ai zice, este un detaliu foarte sexy pentru mine. În al doilea rând, cum îi distingi de turiști, sunt îmbrăcați impecabil. 90% din ei în costum, sunt și în blugi, dar blugi din aia de culoare închisă. Nu am văzut italian de acolo, nu l-am văzut în training. Sau un pantalon de training, sau un pantalon sport, sau ceva de genul ăsta. N-am văzut. Eu n-am văzut. Iarăși, again, trebuie să existe, nu zic că nu, dar n-am văzut italian de la 20 de ani încolo, nu l-am văzut să fie îmbrăcat în altceva decât pantalon de stofă sau blugi din aia închiși la culoare care să-i vină bine. Nu prea strânși sau prea largi sau tăiați sau ceva. Am văzut și puși de liceu și adolescenți. Adolescenții cu moda clasică de adolescenți, nu zic nimic, dar cum îi vedeai că trec de 20 de ani, v-am zis, m-am plimbat destul de mult pe străzi și am observat treaba asta, cum treceau de 20 de ani, cum se vedea că deja se rafinau și erau bine îmbrăcați, adică foarte bine îmbrăcați față de românii noștri. Ah, și încă un detaliu foarte important, n-am văzut italieni obezi. Adică super obezi, adică erau normali. Da, erau unii mai grăsuți, erau unii mai plinuți așa, unii normali, dar n-am văzut să fie din aia obezi, uriași, să-și ducă burțile, să dea, nu, să gâfâie, să nu mai poată mișca de grași ce sunt. Nu, n-am văzut din aia. Ceea ce mi se pare un pic paradoxal și ceea ce mi se pare puțin interesant de studiat, pentru că noi, cel puțin în România, am luat-o foarte tare pe dieta americană și se vede treaba asta. Adică se vede și la unul tânăr, care nu e neapărat foarte obez, vezi cam în ce direcție o să se ducă peste 10-20 de ani, dacă o ține tot așa în același ritm. Pe când la ei n-am văzut aici. Mă uitam chiar atunci, seara, când am fost să mănânc în piața Navona, mergeam în spatele a doi bătrâni, mă rog, bătrâni, pe doi bărbați mai în vârstă, să fi avut unul, să fi avut la 60 și ceva de ani și unul să fi fost trecut de 70 de ani. Și mă uitam la ei, că mă uitam din spate, iarăși, again, pantofi, amândoi cu pantofi, unul dintre ei avea blugi, unul avea pantalon de stofă, unul dintre ei avea un plover, ceva de genul ăsta, și o din aia, o vestă din aia de puf, dar nu lucioasă așa, era neagră și nu știu, era, arăta foarte bine pe el, nu știu dacă avea cămașă în sus, că nu mi-am dat seama, și celălalt avea o geacă de piele și cămașă. Și mă uitam la ei cât de bine le stătea. Deci bărbați destul de înaintați în vârstă, care totuși aveau grijă la felul în care arătau. Și nu știu, din comportamentul lor bănuiesc că nu era atât de dificil de obținut lucrul ăla, sau nu era ca și cum au făcut cine știe ce efort sau îi incomodează foarte tare, ci ăla e normalul și firescul lor de zi cu zi. Da, și arătau bine, la vârsta aia arătau foarte bine îmbrăcați așa, repet, din spate, again, nu i-am văzut din față, am trecut de ei la un moment dat, i-am depășit, dar nu am stat să-i studiez, vă dați seama că ar fi fost urât să stau să mă vorbesc la ei, dar în general v-am zis, cam toți bărbații pe care i-am văzut îmbrăcați foarte, foarte bine și aranjați și cu pantofii impecabili. Chestie pe care noi ne-am pierdut-o. Adică dacă te duci în București și vezi ce e pe stradă, te iei cu mâinile de cap. Și la femei și la bărbați, nu vorbim doar de bărbați. Hai să vă arăt cum vine rochița asta și să facem ceva combinații cu ea, să vă arăt cum aș purta-o eu. Așa, stați așa, ca să-mi iau și cordonul. Sper că mă vedeți. Dacă mi-am tăiat capul, mai bine să vedeți picioarele, ca să vedeți până unde vine rochia. Da, așa, ca idee, dacă o port fără tocuri, arată destul de dubios. Lungimea asta pe mine arată destul de dubios pentru că nu sunt înaltă. Dacă ai avea 1,70, Nicoleto ar fi splendid. Aș putea să o port și fără tocuri, dar cu precădere o să o port cu tocuri. Dar v-am zis, uitați croiala. Îmi place la nebunie croiala asta.
Este puțin mai lărguță pentru că am luat-o cu un număr mai mare, fiindcă trebuie să-mi vină în umeri. Eu sunt mai lată în umeri decât în șolduri și atunci trebuie să-mi vină la umeri, să-mi pice bine, să nu fie strânsă așa pe umeri. Și atunci trebuie câteodată trebuie să urc o măsură. Este măsura 36, în caz că vă întrebați. Un 34 aș fi fost ideal, cred că, pe talia mea. Dar rezolvăm cu cordonul. Dar croiala în sine mi se pare genială, mi se pare delicioasă, mi se pare minunată și cred că o s-ar potrivi la foarte, foarte multe femei. Deci le s-ar potrivi. Este o croială extrem de feminină și extrem de practică, pentru că nu te incomodează. Nu e o croială care să aibă prea mult material să te strângă. E ca și cum ai avea o cămașă mai lungă pe tine. Deci pur și simplu n-are cu ce să te incomodeze. Așa, am desfăcut-o eu un pic aici, pentru că nici să fim super conservatoare nu îi bine. Hai să nu exagerăm, că totuși nu suntem în anii 50. Dar uitați-vă la ea, ce flow are, cât de bine arată, așa, numai așa, fără să mai pun nimic pe lângă. Deci asta mi-a plăcut la ea, e să pare genială. Dar da, îmi trebuie ceva în talie și o să încercăm cu cureaua ei prima dată. Mi-a zis ceva la un moment dat că îmi pun curelele invers, când pun curelele ca bărbații. Nu știu, bă, așa se pun la femei sau se pun invers? Spuneți-mi. Niciodată n-am fost atentă la detaliul ăsta și chiar nu m-a preocupat. Mi-am pus cureaua efectiv cum mi-a venit și l-am mai... l-am de mână. Așa. Că, fiind din material, ăsta ar fi fost un plus dacă era puțin mai structurată cureaua, dar bănuiesc că dacă aș fi avut mai multă structură cureaua, se vedea după aia prea... nu știu, se vedea ca și cum... păi, nu știu, ciudată, parcă aș fi fost din alt peisaj. Așa. Da, partea proastă cu curelele astea din material este că ele nu strâng. Adică trebuie să te chinui puțin. Și v-am spus de trucul meu, pe care acum încă nu l-am aplicat, dar o să-l aplic cât de curând, să pun bandă dublă adezivă, ca să țin asta aici, să stea. Știți? Pentru că în mod normal când ies pe stradă n-aș vrea să merg cu ea băgată așa, cum se practică de regulă, dar acum o lăsăm așa doar pentru a exemplifica, dar o să rezolv eu detaliul ăsta după aceea. Deci, da, așa arată cu curea și mi se pare că îmbunătățește mult aspectul, pe lângă că arăta ea bine și fără cureaua, aia îi îmbunătățește foarte mult aspectul cureaua. Chiar dacă este la fel, din același material. Și partea frumoasă e când ai o astfel de curea, este că nu întrerupe vizual culoarea și nu se întâmplă ca în cazul rochilor ălora, de vă ziceam mai devreme, rochilor ăla în straturi, așa, și nu ți întrerupe silueta, nu o fragmentează. Din contră, fiind un pic mic detaliu aici, îmi accentuează talia și mi se pare că pică absolut divin. Ziceți voi că nu este minunată. Mie mi se pare că e absolut fabuloasă. Dar hai să vă arăt ce aș mai pune eu pe lângă. Dacă mă întrebați pe mine, genul ăsta de verde salvie merge foarte bine cu maro. Mult mai bine decât cu negru. N-aș pune negru la asta. Cu siguranță o să meargă bine și cu alb, fără îndoială, dar merge foarte bine și cu maro. Prin urmare, încercăm cu... curea! Maro, stați să vedem dacă îi nimeresc găurile. Că a trebuit să-i dau niște găuri în plus la cureaua asta. Hai da! Hai cu mama! Este o plăcere întotdeauna să... trebuie să dai găuri la curele. Așa. Și în momentul în care pun cureaua asta, fiind și o curea din piele și având mai multă structură, mi se pare că o face să pară puțin mai elegantă. Nu e în versiunea clasică cu cureaua ei. Mi se pare că o face să arate puțin mai elegantă și ar merge foarte bine cu niște sandale sau niște pantofi maro, dar n-am cu toc. În schimb, îi am pe ăștia. Așa. Îi luăm pe ăștia pentru un moment. N-am maro, dar o să rezolvăm problema, o să trebuie să... Deci pe lista mea următoare de shopping se află o geantă maro, coniac și o pereche de pantofi. Cu toc, evident. Coniac. Sau ar merge chiar și o din asta, cum îi zice, o pereche de sandale
înalte, știți, cu platformă. Cred că o ajută. Dar uitați cum arată cu maro. Și mi se pare că arată divin. Divin, divin, divin. Așa, bineînțeles că o geantă maro lângă ar fi minunată. Dar neavând geantă maro, nu iau pe aia. Hai să o luăm tot pe asta cu flori. Arată ok. Nu e neapărat combinația pe care își mă ajuce eu cu geanta asta, dar arată destul de bine. Este destul de aproape pentru că o face să arate foarte primăvăratic așa geanta asta. Foarte simpaticuță și se pare că se vede super bine cu maro ăsta. Sau mai am o idee, să vedem cum merge cu verdele ăsta, care este un verde mai deschis, este un verde mentă. Nu mai deschis, dar aici chiar mi-ar trebui niște tocuri, că aici chiar nu merge cu astea, că zici că sunt fix de la mine, de la țară. Așa, cam așa umblă femeile, deci nu cu ăștia, nu ceva mai înalt. Așa, cred că și niște pantofi nude, dar ea sunt la depozit, la depozitat. A, merge verdele astea, sunt două nuanțe de verde, relativ din spectre diferite, dar se completează frumos unul pe celălalt. Voi ce ziceți? Cum vi se pare? Dar trebuie să rezolvăm problema cu totoși. Cu totoși. Dar oricum, rochia este divină, este superbă, este minunată și mi se pare că arată incredibil. Și că se vede incredibil. Și plus se simte. Se simte foarte, foarte bine. Da, e in, s-ar putea să se șifoneze puțin mai tare. Dar e vară, până urma urmei. Asta este. Ok. Știți de ce mi-am mai dat eu seama? Că verdele ăsta, fiind un pic mai cald, merge foarte bine cu rozul ăsta pal, care e folosit pe post de nude în perioada asta, foarte mult. Și am pantofii ăștia și sper că se vede la voi, că vedeți pantofii, și se vede cât de tare elevează ținuta pantofii ăștia și cum o face să pară mult mai elegantă. Vedeți? Dintr-un foc, de la ăia care erau foarte jos și cum a ajuns să fie foarte elegantă doar prin prisma faptului că a schimbat pantofii. Arată mult mai bine. Mi se pare că arată mult mai elegant așa, cu tocuri decât fără. Și merge foarte bine cu rozul ăsta pudrat, care v-am zis, în perioada asta e folosit pe post de nude. Se vede foarte, foarte, foarte bine. Mi se pare că arată super bine. Este, nu știu, o combinație pe care chiar cred că o să port foarte des în vara asta. O să fie o combinație staple pentru mine în vara asta, pentru că arată foarte bine și mă simt foarte bine în combinația asta. Și topul și rochie și totul minunat. Deci, the best!